sfinte și mare arhanghele a lui Dumnezeu, Mihaile, mare dregător ceresc, care stai dinaintea treimii celei negrăite și care ești cel din tâi dintre îngeri. Sfinte mare arhanghele Mihaile, la tine ne rugăm, cela ce ești ocrotitorul și păzitorul neamului omenesc, care ai zdrobit în ceruri cu oștile tale capul prea trufașului diavol și care rușinezi pururea pe pământ, răutatea și viclenia lui. La tine alergăm cu credință și ne rugăm ție cu dragoste. Fii pe vază nestricată și coif tare Sfintei Biserici și neamului nostru drept credincios, păzindu-ne cu spada ta purtătoare de fulgere de toți vrășmașii văzuți și nevăzuți. Nu ne lăsa pe noi, o arhanghele a lui Dumnezeu, fără ajutorul și ocrotirea ta, pe cei ce lăudăm astăzi sfântul tău nume. Iată că, deși înnecați în greșeli suntem, nu voim să pierim într-o fără de legile noastre, ci să ne întoarcem la Domnul, ca să ne călăuzească spre lucruri bune. Luminează mințile noastre cu lumina feței lui Dumnezeu, care strălucește totdeauna pe fruntea ta ca un fulger. Dă-ne minte fulgerătoare și ajută-ne să pricepem care este voia lui Dumnezeu. Dă-ne să cunoaștem toate câte se cuvin nouă să le facem și câte să le trecem cu vederea și să le părăsim. O Sfinte Arhanghele Gavril, desăvârșit lucrătorule, care cu numele și cu fapta mărturisești puterea celui prea înalt, către puținătatea omenească apleacă-te cu îngăduință și veghează-ne în ceasul rugăciunii noastre și călăuzește-ne spre împlinirea toată dreptatea cu mulțimea harurilor anume încredințate ție. Rugăciunile noastre du-le la Dumnezeu cu iuțimea aripilor tale și de vestirea ta mântuitoare nu ne lipsi pe noi, binevestitorule, ca pe unii ce ne dăjduim cu râvna Duhului să biruim neputințele cele trupești și îngerilor asemănători să ne facem. Sfinte mare arhanghele, Gavrile, trimite-ne gând bun ca să căutăm înspre împărăția luminii celei neînserate și din tot sufletul și cu tot cugetul nostru să aducem mulțumire, laudă și închinăciune Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, treimii celei de-o ființă și nedespărțită, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dacă ești creștin ortodox, abonează-te gratuit. Dumnezeu să te binecuvinteze!